Bună, dragilor, și bine v-am regăsit! Povestim astăzi despre o temă foarte frumoasă pentru că vorbim despre vacanță. Mai exact, care sunt lucrurile la care trebuie să fim atenți când vine vorba de planificarea vacanței, dacă este să ținem cont de afecțiunea tiroidiană de care poate suferim. Și cred că este un subiect foarte important pentru că o mulțime dintre pacienții mei m-au întrebat lucrurile astea, mai ales acum pe perioada verii. Întrebări de genul: am voie la mare, la soare, la piscină, la băi, la nămol? În fine, înțelegeți, asta e tema de astăzi. Hai să vedem! Și voi începe cu subiectul meu preferat, și anume marea. Ei bine, noi toți avem voie să mergem la mare și avem voie să stăm la soare, cu bun simț și moderație, ca în orice domeniu al vieții. Practic, istoricul unei afecțiuni tiroidiene nu contraindică în niciun fel mersul la mare. Trebuie în principiu să avem grijă când vine vorba de expunerea la soare. Dar, iarăși, nu sunt precauții suplimentare dincolo de cele care sunt valabile pentru noi toți. Adică, soarele puternic din jurul prânzului, adică între ora 11 și ora 16, nu este bun pentru niciunul dintre noi și ar fi bine să evităm. Adică, ar fi bine să mergem pe plajă și să stăm la soare până în ora 11 și să ieșim apoi după amiaza, după ce a trecut soarele puternic și căldura de la prânz. Sau să stăm cu minți sub umbreluță. Dacă am suferit o intervenție chirurgicală pentru tiroidă relativ recent și avem o plagă chirurgicală, o cicatrice în curs de formare, e bine să avem grijă cu atât mai mult și să evităm expunerea la soare, pentru că pe măsură ce pielea începe să se bronzeze, poate să înceapă să se păteze cicatricea. Și ca să facem lucrul ăsta, este foarte eficient ori să folosim o eșarfă cu care protejăm cum trebuie zona gâtului, ori, după ce a trecut suficient de mult timp de la intervenția chirurgicală și plaga s-a cicatrizat suficient de corect, este suficient să folosim o cremă cu un factor de protecție suficient de ridicat. Soarele nu este însă singurul lucru la care trebuie să fim atenți, ci e foarte important și să ținem cont de temperatură, mai ales dacă vorbim de temperaturile ridicate de pe perioada verii. E bine să evităm căldura puternică, mai ales dacă avem o afecțiune tiroidiană de tipul hipertiroidiei, adică dacă suferim de un exces de hormoni tiroidieni. Practic, acest exces de hormoni tiroidieni duce la o accelerare a metabolismului, o accelerare a arderilor, care face ca o persoană în această situație să suporte foarte greu căldura. Dacă în condițiile astea exagerăm și stăm mult la soare, poate să apară o problemă suplimentară, pot apărea palpitații și o stare de rău. Deci este mai bine să ne ferim. Se vorbește mult și despre aerosoli, în ideea că aerosolii ar putea să fie periculoși când vine vorba de tiroidă. Ei bine, asta nu e adevărat. Deci putem să stăm liniștiți și să facem inhalații cu aerosoli, fără nicio grijă, nici legat de aerosoli în sine, nici de eventuala cantitate de iod din aerosol sau din apa mării. Legat de iod am tot vorbit, dar cred că e important să mai zicem două vorbe. Se spune că excesul de iod este periculos și asta e corect. Ce nu este corect însă este să ne gândim că iodul în sine este periculos, pentru că lucrurile stau din contră, invers. Iodul este foarte important pentru sinteza de hormoni tiroidieni, pentru că practic tiroida noastră formează acești hormoni tiroidieni plecând de la iod. Deci avem nevoie de iod. Chiar este important să folosim sare iodată, pentru că în România este deficit geografic de iod. În schimb, iodul din aerosol și din apa mării în niciun caz nu o să ne ducă la o zonă de exces de iod care să fie periculos. Deci excesul de iod, da, este ceva de evitat, dar nu o să ajungem niciodată să facem exces de iod doar stând la mare. Nu există restricții suplimentare nici dacă ne referim la mersul la piscină sau la mersul la băi, la stațiuni sau la nămol. Singura precauție ar fi legată de persoanele care au avut un istoric de cancer tiroidian când vine vorba de mersul la stațiune și eventualele proceduri de fizioterapie. Pentru că este posibil ca anumite proceduri să crească să crească riscul de eventuale recidive ca urmare a cancerului tiroidian. Astfel încât este mai bine să discutăm de aceste proceduri cu medicul endocrinolog și cu medicul fizioterapeut și să stabilim care este planul cel mai potrivit pentru situația noastră, pentru starea noastră de sănătate.
Adică, de principiu, nu e nicio problemă legată de băi, de împachetări cu parafină, de nămol, dar anumite proceduri de fizioterapie mai bine poate să fie evitate. Dacă ne referim la planurile de călătorie, este important ca atunci când facem bagajul să avem grijă, să avem la noi cantități suficiente din medicamentele pe care le folosim, adică Eutirox, respectiv Acutirox când vine vorba de hipotiroidism, respectiv tirozol când vine vorba de tratament al hipertiroidismului. Și e bine să avem de asemenea câteva pastiluțe în plus ca să fim siguri că în cazul unor eventuale decalaje legate de, zboruri pierdute sau schimbări ale planurilor de vacanță și o întoarcere mai târzie, să nu rămânem fără tratament. Acest lucru e cu atât mai important pentru tinele doamne dintre noi, mai ales acelea care au în gând ideea de sarcină sau pentru femeile însărcinate. Mai ales dacă vorbim de tratamentul cu Eutirox sau Acutirox, pentru că în sarcină este un necesar mai mare de hormoni tiroidieni și e bine să nu fim în situația de a rata doze, mai ales dacă suntem însărcinate. De asemenea, dacă avem în vedere planuri de călătorie cu avionul, e bine ca aceste medicamente să fie în bagajul de mână. Pentru că dacă dintr-o situație neprevăzută se întâmplă să se rătăcească bagajele, să nu rămânem fără tratament. E bine poate să avem la noi și o copie după scrisoarea medicală sau după rețetă, astfel încât, dacă apar întrebări la trecerea frontierei legate de punga cu medicamente pe care o avem, să avem justificare pentru tratamentul respectiv. Cu toate acestea, dacă ne referim doar la cantitatea de care avem nevoie pentru câteva zile de vacanță, nu ar trebui să fie nicio problemă. Dacă tot am vorbit de avion, un alt lucru la care trebuie să fie atenți cei care au suferit recent o ședință de radioiodoterapie, adică persoane cu cancer tiroidian care au primit iod radioactiv. Ei bine, e important să știți că timp de câteva săptămâni după radioiod e posibil să fiți încă ușor radioactivi. Asta înseamnă că e posibil să declanșați porțile acelea de securitate radiologică din aeroport. Și e important să aveți la voi o copie după scrisoarea medicală sau biletul de externare din spital care să explice că în situația dumneavoastră este ceva firesc și nu este ceva lucru de care trebuie să fim îngrijorați. Pe de altă parte, este bine să evitați călătoria în zilele imediat următoare ședinței de radioterapie, de radioiodoterapie, pentru că aceste cantități de radiații care rămân, care sunt persistente în organism câteva zile după, în cantitate suficient de importantă, pot fi periculoase pentru persoanele din jur, mai ales pentru femeile tinere însărcinate și pentru copii. Deci avem grijă și facem planurile de călătorie în mod responsabil. Și pentru că tot vorbim de treburi de vară, hai să spunem două vorbe și despre vitamina D. Există încă teoria asta, cum că vitamina D se administrează în lunile cu R, adică în lunile de toamnă, iarnă, primăvară, și că vara se poate face pauză de vitamina D. Baza acestei teorii stă în faptul că noi formăm în mod firesc vitamina D prin piele sub acțiunea radiațiilor ultraviolete. Și, în general, pe perioada verii, este suficient o expunere la soare de 10 minute care să ne asigure o cantitate suficientă de vitamina D. Dar, atenție! Sunt câteva observații pe care e important să le facem. Contează sub ce formă avem această expunere la soare. Adică, dacă ieșim afară și suntem îmbrăcați din cap până în picioare, eventual cu pălărie, și ne dăm și cu cremă cu factor de protecție 50, e foarte posibil ca chiar acele minute pe care le petrecem în trecere, să spunem, pe stradă, la soare, să nu fie suficient cât să sintetizeze pielea noastră suficientă vitamina D. Deci s-ar putea să fie nevoie să continuăm tratamentul substitutiv. De asemenea, e important și tipul de piele, e importantă și vârsta. Persoanele vârstnice și persoanele care suferă de anumite alte afecțiuni, persoanele cu obezitate, persoanele cu piele mai închisă la culoare, pot să facă mai greu vitamina D prin piele. Deci este de asemenea un lucru important, adică poate să fie nevoie să continuăm tratamentul cu vitamina D și pe perioada verii. Adică e bine să aveți și această discuție cu endocrinologul dumneavoastră la următoarea vizită și să stabiliți dacă este nevoie de tratament cu suplimente de vitamina D și dacă este nevoie să le continuați și pe perioada verii. Ei bine, cam atât am avut în plan să discutăm astăzi. Sper că vi s-a părut de folos. Dacă da, m-aș bucura mult să lăsați un like și eventual să share-uiți, să împrăștiați acest material și pe la prietenii voștri, pentru că poate li se va părea și lor util.
Voi cu ce alte dificultăți, cu ce alte întrebări v-ați confruntat când vine vorba de planurile de vacanță? M-aș bucura mult să aflu și dacă credeți că vă pot fi de folos, lăsați în comentarii întrebările voastre și mă voi strădui să răspund. Mă găsiți de asemenea pe Facebook și pe Instagram, unde găsiți aproape în fiecare zi materiale noi, articole, materiale video și, nu în ultimul rând, găsiți o comunitate faină de oameni informați și educați și empatici, care vă pot ajuta cu experiențele lor și cu sprijin moral în situațiile prin care poate treceți și voi. Vă mulțumesc mult că mi-ați fost aproape astăzi, ne revedem curând. O zi frumoasă, la revedere!